La soare te poți uita, dar la acest ceas, sper că se vede, dacă nu vă spun eu, poți să te uiți, ba. Ăsta este un venue. Și recunosc că în momentul în care l-am văzut, eu mai puțin, mai mult soția mea, a venit întrebarea, ăsta la ce mai folosește? Pentru că deja în palmaresul pe care îl are și în produsele pe care le are Garminul, există ceasuri cu touchscreen care arată bine și fac o grămadă de lucruri. Asta e referire la seria Vivo Active. Și am zis, hai să vedem care e diferența între acest ceas și ceasul pe care deja îl are. Primul lucru pe care l-am sesizat a fost că calitatea informațiilor, calitatea imaginii, este mult, mult superioară. Și asta este dată de către acest tip de display. În momentul în care am întrebat în stânga și în dreapta despre acest ceas, mi s-a explicat că se vrea a fi și eu vă spun că reușește, mai ales și prin faptul că vine într-o multitudine de culori aici la bezel și nu numai, cu ceasurile de la Huawei și de la Samsung. Cumva au zis, domne, ei au făcut niște ceasuri care se doresc a fi stylish, dar au, să zicem, niște limitări, să zicem, pe partea de sport. Garminul avea foarte multe lucruri pe partea de sport, dar nu avea neapărat acest tip de ecran extrem de bun. Nu vedeai foarte bine informațiile pe el, dacă îți doreai acest lucru. Garminul totdeauna a ținut foarte, foarte tare la chestiunea asta care ține de durata de viață a bateriei. În acest venue au reușit să echilibreze practic toate chestiunile pe care ei și le doresc de la un ceas. Ai Garmin Pay-ul, ai toate notificările, ai toate funcțiile pe care le aduce gama nouă de Forerunner și Fenix-ul 6. Asta însemnând că îți monitorizează la un anumit nivel nivelul de stres, body battery, cum îi zice, respirația, ai Garmin Pay-ul, evident că ai și muzică, toate lucrurile se văd foarte bine și ai o grămadă de modalități prin care tu poți să-ți schimbi modul la care ceasul îți arată, de la a fi extrem de sportiv până la a fi extrem de clasic. Nu exagerez în a folosi termenul de extrem, pentru că, într-adevăr, se vede diferența extrem de simplu atunci când faci acest schimb de watch face. Interacționează foarte bine, este foarte responsiv acest tip de display. Într-adevăr, este un ceas care cumva pare a fi potrivit și cumva destinat părții feminine. Nu exclusiv, pentru că tipul ăsta de all black poate să stea foarte bine și la mâna unui bărbat, fără niciun fel de problemă. Mai e un model care are un bezel așa ușor argintiu, care de asemenea se pretează la asta la mâna unui bărbat. Dar finețea cu care este gândit, cele două butoane, atenția pe care le are la detalii, tipul de curea, te face să te gândești că într-adevăr e mai potrivit pentru o femeie comparativ cu un bărbat. Mi-a plăcut așa, că în afară de toate lucrurile pe care deja vi le-am spus că știe să le facă, toate ceasurile noi de la Garmin vin cu o grămadă de chestiuni din astea mici și de finețe, dacă vreți. De exemplu, pentru femei există această funcție cu monitorizarea ciclului menstrual, care îți spune, printre altele, la un moment dat, ce fel de activități poți să desfășori atunci când ești în anumite perioade ale lunii. Ceea ce e o chestiune
care poate fi interesant pentru o femeie care își dorește să facă foarte mult sport sau care face sport în mod constant. Există posibilitatea prin care tu, cu Garmin Coach, poți să urmărești pe ecranul acestui ceas tipul de exerciții fizice pe care vrei să-l faci. Să zicem că faci niște exerciții cardio, îți alegi din meniul telefonului prin intermediul aplicației, deci e o chestie combinată, pentru că oricum tu ții acest ceas non-stop și în continuu legat cu telefonul și poți să urmărești ceasul pentru a-ți da seama dacă faci sau nu respectivele exerciții în ordinea corectă și corect din punct de vedere al modului în care tu le execuți. Ceea ce mi se pare o chestiune foarte practică, mai ales atunci când, să zicem, nu poți ieși din casă sau nu poți ajunge la sală. De la început îți spune că ar fi foarte bine și practic să-ți monitorizezi cât de mult bei într-o zi, câte lichide consumi într-o zi, în speță apă, că lichide poate să fie orice altceva, am mai auzit gluma asta. Cu alte cuvinte, în momentul în care ai băut un pahar sau un ceai, un pahar de apă sau un ceai sau... înțelegeți la ce mă refer, poți imediat să adaugi chestiunea asta folosind ceasul. Până acum era un pic mai dificil pentru că trebuia să deschizi telefonul, să te uiți repede în Garmin, Connect și să-ți adaugi acolo. Tipul ăsta de ceas știe de la început să facă povestea asta și nu mai te chinui să-ți adaugi separat cât de bine te hidratezi tu pe perioada unei zile. Acestea fiind zise, ăsta este... Să-l pornesc. Nu știu dacă se vede, dar oricum o să încerc eu să fac de așa natură să vedeți mai bine. Asta este Venue și e un ceas care merită avut în vedere atunci când vrei să faci și sport, dar vrei să arate și ceva bine la încheietura mâinii tale. Garmin Venue.